Totdeauna, acum și pururea și-n vecii vecilor. Amin. Aliluia, aliluia, aliluia. Aliluia, aliluia, aliluia. Aliluia, aliluia, aliluia. Ei la cei prin adâncul înțelepciunii, cu iubirea de oameni toate le chivernisești, și ceea ce este de folos tuturor le dăruiești. Unule ziditorule, fă odihnă, Doamne, și sufletului adormitului robului tău. Înspre tine nădejdea și-a fost, de păcătorul și ziditorul și Dumnezeul nostru. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Pe tine zid și limate avem și rugătoare bine primită către Dumnezeu, pe care l-ai născut născătoare de Dumnezeu nenuncită, ceea ce ești credincioșilor mântuire. Binecuvântate-și, Doamne, învață-ne pre noi îndreptările tale. Ceata sfineților, aflat-i zvorul vieții și ușa raiului, să aflu și eu calea prin pocăință. Eu sunt oaia cea pierdută, cheamă-mă Mântuitorule și mă mântuiește. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pe noi îndreptările tale. Odihnește, Dumnezeule, pe robii tăi și așează-n rai, unde cetele sfinților, Doamne, și drepții ca luminătorii strălucesc. Pe adormiții robii tăi odihnește-i, trecându-le lor toate greșelile. Binecuvântate-și, Doamne, învață-ne pre noi îndreptările tale. Timpul slavei tale celei negrăite sunt măcarne și porcrănile păcatelor. Miluiește zidirea ta, Stăpâne, și o curățește cu îndurarea ta, și moștenirea cea dorită dăruiește, ducându-mă pe mine, iarăși cetățean al Raiului. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Bucură-te-i curată ceea ce ai născut pre Dumnezeu cu trup spre mântuirea tuturor, că neamul omenesc află mântuire prin tine și noi să aflăm Raiul, născătoare de Dumnezeu curată și binecuvântată. Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne ție, auzi-ne și ne miluiește! Pentru odihna sufletelor adormiților robilor Dumnezeu, fericiți într-o adormire, ostașii, eroi,
Ducătorii români din toate timpurile, din toate locurile, căzuți pe toate câmpurile de luptă, în lagăre și în închisori, pentru întregirea neamului românesc, pentru liberarea și demnitatea noastră, pentru slava și cuvintele lui Dumnezeu, biserici, cu tot neamul lor cel adormit, pentru ca să li se ierte lor toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletele lor unde drepții se odihnesc, mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor și iertarea păcatelor lor de la Hristos, Împăratul cel fără de moarte, și Dumnezeul nostru să cerem Domnului să ne rugăm. Doamne! Dumnezeu Duhului și-a tot trupul, care călca moartea și pe diavol a surpaș în viață lumii tale. Însuți, Doamne, odihnește și sufletele adormiților robilor Tăi, fericiți într-o adormire ostașii, eroii, luptătorii români din toate timpurile și din toate locurile, căzuți pe toate câmpurile de luptă, în lagăre și în închisori, pentru întregirea neamului nostru românesc, pentru liberarea și a noastră demnitate, pentru slava Sfintelui Dumnezeu biserici, cu tot neamul lor, cel adormit, în loc minunat, în loc de verdeață, în loc de odihnă, de unde a fugit toată durerea, întristarea și suspinul. Orice greșeală ce au săvârșit ei, cu cuvântul, cu lucru sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iartă-i. Dumnezeu să ierte. Că nu este om care să fie viu să nu greșească, numai tu singur ești fără de păcat. Cu tătă te-ai îndreptat în viac și cuvântul tău este adevărul. Doamne, miluiește! Ești învierea și viața și odihna adormiților robilor tăi, pomeniți Hristoase Dumnezeul nostru, și ție slavă înălțăm, împreună și celui fără de început al tău, Părinte, și preasfântului și bunului și de viață făcătorului tău Duh. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu Sfinții odihnește Hristoase sufletele adormiților robilor tăi, unde care ai dat Sfinților Tăi ucenici și apostoli cheile împărăției cerului, iată pe Sfântă învierea Ta cea de a treia zi, cu harul Tău le-ai dăruit lor puterea de a lega și de zega păcatele oamenilor să fie legate și în cer câte de dâns și pe pământ s-au legat, și tot așa să fie deslegate și în cer câte de dâns și pe pământ s-au deslegat. Cel ce prin nespusa Ta iubire de oameni ai învrednici pe noi, speriții nevrednici și slujitorii Tăi, să fim moștenitori ai aceluiași preasfânt dar și har, ca și noi de asemenea să legăm, să deslegăm cele ce se întâmplă poporul Tău, însuți împărate prea bunule. Prin mine, speritul nevrednicul tău slujitor, iartă robilor tăi cărora li se face astăzi pomenire, ostași ai neamului românesc, căzuți pe toate câmpurile de luptă, în lagăre și în închisori, pentru demnitatea și libertatea națională și slava Sfintei noastre biserici. Și orice au greșit ei, ca niște oameni în această viață, iartă-le lor toate câte au păcătuit cu cuvântul, cu fapta, cu gândul, deslegându-i de legătura pusă în orice chip asupra lor cu care ei înșiși din mânie sau din altă pricină s-au legat pe sine, sau de la arhiereu sau de la altcineva au sfetul alunecare ca aceasta prin invidia și prin lucrarea diavolului. Binevoiește prea bunule și mult îndurate, ca sufletele lor să se așeze cu sfinții care în veac au bineplăcuție, iar trupurile lor să se dea firice zdite de tine.
că binecuvântat și preaslăvit ești în veci. Amin. Înțelepciune. Binecuvintează. Cel ce a înviat din morți Hristos, adevăratul Dumnezeu nostru, pentru rugăciune preacuratei Maicii sale, ale Sfinților Slăviți-o întru tot lăudați-o apostoli, ale cuvioșilor Dumnezeu purtător părinții ai noștri, ale Sfântului și dreptului Lazar, a patra zi înviat din morți, și ale tuturor sfinților săi, sufletele adormiților, robilor săi, pomeniți astăzi eroi ai neamului nostru românesc, căzuți pe toate câmpurile de luptă, în lagăre și în închisori, pentru demnitatea și libertatea națională și slava Sfintei noastre biserici. Cei mutați de la noi în cortul drepților să-i așeze, amin. În lui Avram să-i odihnească, amin. Cu drepții să-i numere, amin. Iar pe noi să te miluiască ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Pentru fericită adormire, pe Doamne veșnică pomenire adormită răbdări tăi, că fost pomeniți astăzi aici la această slujbă, și le fălări, Doamne, veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lor pomenire. Cinefălor, Doamne, veșnică pomenire, neam în neam, din veac în veac, și nefălor, Doamne, veșnică pomenire. Veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lor pomenire. Și mai vârtos decât zăpada modalii. Amin. Stropim-o, Benchistru, cum am încurătit, pălamului și mai vârtos Dumnezeu să-l ierte. Dumnezeu să-l ierte, să-l odihnească în pace. Nu poate să doresc.